să facă, s-ar vorbit că să se ducă la groapa lui Ursoaică să o omoară. Dar nici care n-ar vrut să se bage în gaura ei, că a fost lungă gaura ei. Numai l-ar legat de pișoare, prea Ghiuro. Și Ghiuro s-a băgat acolo să omoară pe Ursoaica Tudora. Așa chemat Ursoaica Tudora. Da. Când a ajuns acolo, Ursoaica Tudora i-a mâncat capul. Lui Ghiuro. Lui Ghiuro. Dar de unde să mai scot, trag ăia de la cum mai vine Ghiuro. Trag de pe lămari, ăla i-a văzut, da, aia, de sfoară aia. Când îl scot, nu mai are cap. Atunci Ar început să se întrebe oamenii, oare au fi avut cap când a intrat? Oare a avut cap când s-a intrat în gaură, o n-a avut. Și hai să mergem acasă la muierea lui, la Ghirovița. Bat la poartă, doamna Ghirovița, doamna Ghirovița. Doamna Ghirovița, o Ghiuro a avut cap, o n-a avut, că și s-a băgat la Ursoaica Tudora și l-am scos fără cap. Și noi nu știm, a avut cap, o n-a avut. Dar zice Ghirovița, și stai să mă gândesc. Mă, eu cred că a avut că și s-a dus la târg să-și cumpire o pălărie, un clăbeac și o șapcă și să-și cumpire. Și cred că a avut. Atunci i-ar văzut că Ursoaica Tudora i-a mâncat capul lui Ghiuro. Când a fost mugurial, mi tot a